Salutare tuturor! Astăzi aruncăm un ochi real la ce se întâmplă acum cu Mbappé și de ce toată lumea, da, chiar toată, ar trebui să își ruleze scenariul cu el ridicând balonul de aur. Asta nu e doar hype, e o declarație. 2020 și 5 2020 și 6 e sezonul în care Mbappé poate să iasă campion. Minimalistele numerice nu mint. Deja de la începutul sezonului actual, Mbappé e aproape de poziția de lider absolut. Scoruri, goluri, show și performanță pură. Într-un meci recent, el a marcat numai puțin de 4 goluri pentru Real Madrid, într-un 4-3 nebun contra Olympiacos, 3 dintre ele în doar 7 minute. Al doilea cel mai rapid hat-trick din istoria UEFA Champions League. Asta nu e coincidență, e demonstrație de forță pură. Și nu e singurul semn că Mbappé nu glumește. Statisticile lui arată distrugător. În ultimele meciuri, alături de ritm, pune goluri și asisturi cu regularitate. Combinație letală pentru orice apărare. Dar balonul de aur nu e doar despre statistici sau goluri. E despre impactul tău când contează cu adevărat, despre momentele care decid meciuri și când echipa are nevoie de tine. Aici Mbappé strălucește. Când Real avea nevoie să întoarcă scorul, el a fost omul care a făcut diferența. Când adversarii apăsau presiunea, el a răspuns cu goluri și faze decisive. Când fiecare detaliu conta, Mbappé a fost exact detaliul care a schimbat totul. Da, unii spun, da, dar nu are trofee mare anul ăsta. Dar realitatea e asta. Dacă Real Madrid câștigă la Liga, Champions League sau măcar domină competițiile, Mbappé are toți pașii bifați. Goluri, performanță, relevanță, momente decisive. Deci da, dacă voiai un candidat clar, Mbappé e unul din cei mai reali. Viteză, instinct, finalizare, momente cheie, constanță, toate în aceeași persoană. 2020 și 5 până în 2020 și 6 poate fi anul lui. Dacă îți place ideea, lasă un like, abonează-te și spune-mi în comentarii. Tu îl vezi pe Mbappé luând balonul de aur în 2026? Și de ce da, nu?